Bună! Bine ai venit pe canalul nostru Wow Skin România! Astăzi vreau să-ți povestesc despre produse miraculoase de la Sun By Me, gama Miracle. Sun By Me este un brand corean care oferă o gamă largă de soluții. Produse de la Sun By Me sunt clean beauty și cruelty free, ce înseamnă că nu sunt testate pe animale. Gama Miracle folosește 3 acizi renumite, AHA, BHA și PHA. Fiecare acid are propriile sale avantaje. AHA elimină celulele moarte ale pielii și impuritățile de pe suprafața pielii. BHA elimină sebumul din pori, iar PHA previne pierderea de umiditate la nivelul pielii. Produsele de la Sun By Me sunt potrivite pentru toate tipurile de ten, chiar și pentru ten sensibil. Astăzi vreau să-ți povestesc despre fiecare produs care folosesc momentan, adică spuma de curățare, loțiune tonică, ser facial, crema și tratament local. Primul produs este Acne Clear Foam. Este o spumă de curățare care ajută la rafinarea texturii pielii și la controlul excesului de sebum. Îndepărtează celulele moarte ale pielii și curăță sebumul. Câteva beneficii produsului. Regenerează eficient pielea, are efecte antioxidante. Folosiți această spumă ca pasul 2 de curățare dublă. Spuma se aplică pe fața umedă, prin masaj delicat și se clătește cu apă caldă. Produsul următor este cel mai renumit produs de la brand Sun By Me. Este toner calmant și hidratant. Este potrivit pentru ten normal, mixt, gras, sensibil, ten cu tendință acneică și roșiață. Conține un ingredient calmant centela asiatică și arbore de ceai verde. Elimină cu succes punctele albe și punctele negre. Conține acid hialuronic, care are un rol hidratant, niacinamidă, care are un rol iluminator, ține sub control secreția de sebum, conține și menta, care are proprietăți antiinflamator, nu conține alcool, parfum, parabeni sau coloranți. Produsul următor este ser multiactiv cu efect calmant. Este un ser exfoliant care calmează pielea, hidratează și hrănește tenul tău eficient, regenerează pielea și previne iritarea acesteia. Predă pielei prospețimea și frumusețea. Se aplică pe fața, gât și decolteu. Puteți folosi aceste produse și pentru bacne, adică acne pe spate. Produsul următor este cremă facială cu aciz. Este o cremă lejeră, hidratantă, cu un rol calmant și exfoliant. În afară de aciz, centela asiatică și arbore de ceai verde, conține aloe vera, turmeric și gălbenele. Are proprietăți antiinflamator și antioxidant. Crema aceasta este potrivită tenului tău în caz că tenul este iritat, sensibil, are acne sau necesită calmare. Ajută în caz dacă ai pete postacneice și se luptă cu coșuri și punctele negre. Promisiunea brandului Sun By Me este ten curat, transformat complet doar după 30 de zile. De aceea și există denumirea Miracle 30 Days. Ultimul produs este tratament local de la Sun By Me cu Tea Tree, un ulei curat care ajută cu pete postacneice, conține ulei de arbore de ceai pentru îngrijirea sebumului. Trebuie să folosiți acest ulei ca ultimul pas de îngrijire. Dacă v-a plăcut acest video și era informativ, să nu uitați să dați like și share. Dacă aveți întrebări, să lăsați un comentariu, cu drag vă răspund la fiecare. Să nu uitați că ne găsiți pe Instagram, Facebook, TikTok. Să aveți o zi cât mai bună și frumoasă. Pa!